Bun venit, dragi iubitorii de istorie, pasionați de legende și povestiri ale trecutului! Astăzi vom descoperi povești interzise și legende străvechi, dar și adevăruri misterioase despre viață și pasiunile erotice ale marilor regine. Dar, înainte de a ne aventura în această poveste captivantă, vă îndemnăm să apăsați butonul like și să distribuiți acest videoclip pentru a împărtăși cu toți prietenii. În culisele istoriei, în umbra palatelor și a tronurilor, se ascundeau povești de intrigă, putere și pasiune care ne-au cufundat într-o lume secretă și fascinantă a marilor regine. Despre marile regine ale lumii s-au spus tot felul de povești și s-au creat legende. Unele dintre acestea se referă la extravagantele aventuri sexuale ale acestor femei celebre. Și să nu uităm de vestita Cleopatra de faraoana Nefertiti sau Macheda, regina din Saba. În ceea ce urmează, ne vom ocupa de 3 mari regine ale Evului Mediu, regine care au modificat istoria țărilor lor. Caterina de Medici, de împărăteasa Maria Tereza, Ecaterina cea Mare. Despre pasiunile erotice ale Mariei Tereza s-au născut multe legende, printre care ar fi fost nimfomană și că ar fi murit zdrobită de un armăsar în călduri. Dar să vedem care este adevărul. Maria Tereza a fost femeia care conduce vreme de 40 de ani Sfântul Imperiu Roman și astăzi este considerată una dintre mințile cele mai luminate din istoria liderilor influențe ai lumii. În același timp, stilul ei de a conduce a atras și pasiuni intense în rândul poporului. Ea a rămas în istorie neoficial drept împărăteasa Imperiului Romano-German, prin care oficial a purtat titluri precum Arhiducesă a Austriei, Regina Bemiei, Regină a Ungariei, Mare Împărăteasă a Transilvaniei, dar nu a fost niciodată încoronată ca împărăteasă a Sfântului Imperiu Romano-German din cauză că s-a născut cu un mare handicap în epocă. Acela de a fi fost femeie. La nașterea ei, împăratul Carol al VI-lea, tatăl ei, a decis să încalce legea salică, cea care să fie stabilă că moștenitorii coroanei trebuie să fie obligatoriu de sex masculin și a adoptat un document numit Pragmatică Acțiune prin care i-a acordat fiicei sale dreptul de a conduce atât casa de la Habsburg, cât și Imperiul Romano-German. Însă documentul avea să fie contestat odată cu instalarea Mariei Tereza la conducerea Imperiului, în anul 1740 de către Frederic al II-lea al Prusiei, care avea și el pretenții la tron. A urmat războiul pentru succesiunea austriacă, între 1740 și 1748, în urma căreia Austria a pierdut regiunea Silezia, dar a câștigat Galiția. Istoricii sunt de acord că Maria Tereza a purtat tot timpul o intimitate, handicapul de a fi femeie pe care să încerce să-l compenseze cu o atitudine mai degrabă masculină. Istoria spune că trăgea foarte bine cu toate tipurile de arme și că reușea să călărească chiar mai bine decât husarii armatei austro-ungare. De aici, din pasiunea pentru cai și călărie, i s-a tras una dintre cele mai zguduitoare legende care au circulat de-a lungul timpului că întreține relații sexuale cu armăsarii din grajdul imperial și că unul dintre episoadele zochile i-ar fi cauzat și moartea. Mai precis că ar fi fost gropită de copitele unui armăsar pe care l-ar fi biciuit în timpul actului sexual. În unanimitate, istoricii contrazic această legendă și afirmă că împărăteasa a murit la vârsta de 63 de ani, în propriul pat, din cauza unei hemoragii cerebrale. Același lucru îl demonstrează și documentele vremii. O altă legendă demontată este cea despre care se spunea de episoadele sexuale de pe teritoriul Transilvaniei, la castelul Martinuzi din Dințul de Jos. Aici ar fi fost locul în care împărăteasa obișnuia să-și ucidă amanții, după ce făcea dragoste cu ei. Maria Tereza intra cu bărbații pe poarta castelului, că atunci era canal de apă în jur, și după ce petrecea cu ei, dacă îi plăcea, îi ducea într-o cameră de la etaj și îi poftea să intre acolo. După ce bărbatul îi trecea pragul, împărăteasa trăgea de o manetă și se desfăceau podelele și omul cădea în niște săbii ce erau așezate cu vârful în sus. Iar din camera cu săbii ar fi existat un tunel care comunica direct cu râul Mureș, pe unde toate cadavrele ajungeau în apă.
Cercetările făcute în incinta castelului nu au confirmat existența unei trape sau a unui pasaj secret, după cum nu a fost demonstrată istoric. Nici o posibilitate ca împărăteasa să fi vizitat vreodată zona Vințu de Jos. Istoricii sunt convinși că toate legendele sexuale despre Maria Tereza ar fi fost născocite de țiganii care lucrau la grajdurile împărătesei. Maria Tereza dori să-i reformeze și să civilizeze etnia, dar șefii șatrelor țigănești au înțeles reformele ca pe o asuprire și atunci au răspândit minciuni despre împărăteasă. Legile și pedepsele aspre ale stăpânirii austriece au făcut ca încă de atunci mulți etnici romi să urască stăpânirea, deci implicit și pe Maria Tereza. De altfel, împărăteasa Maria Tereza n-a fost niciodată iubită nici de popor, nici măcar de către nobilime, ci doar respectată și mai ales temută. De vină au fost reformele foarte aspre pornite prin educația ei catolică, extrem de riguroasă și din credința că nu trebuie să dea socoteală decât în fața divinității singura în măsură să aibă puterea de a o plasa pe tronul imperiului. Și cu toată educația religioasă și că a avut o relație extrem de bună cu soțul ei Francisc Ștefan de Lorena, împreună cu care a avut 11 copii. Maria Tereza a dovedit de multe ori că suferea de nimfomanie. De aceea foarte des pleca din Viena și mergea în castelele îndepărtate, unde în compania unor ofițeri arătoși își satisfăcea pornirile nimfomane. Unul din locurile preferate ale împărătesei a fost castelul Transilvan din Boița la intrarea în defileul Oltului. De altfel și numărul mare de urmași a constituit o altă sursă de alimentare, zvonurile populare potrivit cărora împărăteasa ar fi fost nesatisfăcută sexual. Contrar preocupărilor sale nimfomane, Maria Tereza a fondat Comisia de Castitate care a funcționat la Viena între anii 1751 și 1769. Comisarii angajați aveau ca sarcină să spioneze viața sexuală a unora dintre domnii din nobilime, care probau un caracter libidinos dacă erau prinși cu acte sexuale în afara căsătoriei. Pedepsele mergeau de la amenzii extrem de aspre până la pierderea gradelor militare înalte. În același timp, doamnele erau pedepsite cu ani grei de izolare la mănăstire. Prin doamne se înțelegea și prostituatele, al cărui număr era estimat în Viena acelor ani la circa 16.000, dintre care 10.000 de origine simplă și 6.000 din clasă înaltă. Însuși celebrul aventurier Giacomo Casanova în Memories, povestea vieții mele scria: o legiune de spioni josnici decorați cu nobles, cu titlul de comisar de castitate, erau torționarii nemiloși ai tinerelor domnițe. Împărăteasa n-a fost capabilă să practice sublima virtutea toleranței față de ceea ce se cheamă iubire nelegitimă. Marea împărăteasă, isterică și perversă. Ecaterina a II sau Ecaterina cea Mare a fost cea mai celebră țarină a Imperiului Rus. După mulți istorici, era o femeie isterică, nimfomană și practicantă destoinică a perversiunilor sexuale. Născută ca Sofia Augusta Frederica de Anhalt-Zerbst, era fiica prințului Charles al Hanse-Zerbst. La vârsta de 14 ani, a călătorit cu mama sa la Sankt Petersburg. Fusese invitată de Elisabeta, întâia împărăteasa Rusiei, o alcoolică în vârstă de 35 de ani, o femeie obsedată de cele 15.000 de toalete și 5.000 de perechi de pantofi care umpleau dulapurile, dar și cu un număr impresionant de amanți. Tânăra Ecaterina fusese botezată în credința ortodoxă, învățase limba rusă, fiind promisă prințului Petru, moștenitorul tronului rusesc, aranjament convenit între cele două familii. Dar Petru era un tip foarte urât, având fața desfigurată de o variolă și în plus, era și un alcoolic notoriu. Cei doi se căsătoresc la 21 august 1745, atunci când Ecaterina avea 16 ani, iar Petru 17. Se spune că în noaptea nunții, mireasa a trecut printr-un șoc emoțional care îi va schimba fundamental viața. Îmbrăcată într-o cămașă de noapte roz, ea și-a așteptat soțul timp de mai multe ore. De-abia în zor Petru și-a făcut apariția beat mort, iar viitoarei împărătese nu i-a mai rămas decât să se culce. Situația continuând nopți la rând, Ecaterina a intrat la idei și a încercat să afle ce se întâmplă cu soțul ei.
și așa a aflat că el suferea de o malformație a penisului, o fimoză ce îi provoca dureri insuportabile în timpul unui contact sexual. Forțată de această formă de castitate a soțului, dar și datorită apetitului sexual greu de satisfăcut, Ecaterina și-a început aventurile amoroase, aducând în propriul pat un număr impresionant de bărbați. Primul său amant a fost Serghei Saltykov, un tânăr nobil de 26 de ani, iar Ecaterina a început să-și facă griji de faptul că s-ar putea să rămână însărcinată. Atunci, cu ajutorul unor complici, l-a îmbătat pe Petru, după care acesta a fost operat de un medic și l-a scăpat de chinuitoarea fimoză. După operația clandestină, savernicul Petru a găsit în sfârșit drumul spre patul soției sale, îndeplinindu-și obligația conjugală. Se pare că nici măcar nu a observat că soția sa nu era virgină. Acum Ecaterina avea acoperire și și-a continuat cu inima ușoară aventura sexuală cu Serghei și care va da naștere unui băiat. Pavel Petrovici, recunoscut oficial de țavernici. Plictisindu-se de Serghei Saltykov, acesta este trimis de Ecaterina în străinătate, fiind înlocuit imediat de un nobil polonez, Stanislav Poniatowski, în vârstă de 23 de ani. Între timp, Petru, descoperind plăcerile adulterului, face și el rost de o amantă pe gustul său. Elisabeta Vorontova, care îi seamănă perfect, era șchioapă și avea și ea fața, ciupită de vărsat, dar compensa, se spune, cu un temperament de foc în pat. La fel ca și Saltykov, după 4 ani de prestații în patul împărătesei, Stanislav Poniatowski este evacuat în Polonia și înlocuit cu un ofițer de cavalerie, Grigori Orlov, care era bețiv și fustangiu, dar avea un corp atletic și musculos. Dar pe lângă aventurile sale, Ecaterina mai avea o ambiție să devină stăpână absolută a Imperiului Rus. Soțul ei, Petru, urcase pe tron după moartea Elisabetei și luase numele de Petru al III-lea. Ecaterina, cu ajutorul amantului Orlov, a intrat în contact cu o serie de înalți ofițeri din armata imperială și împreună cu aceștia au organizat un complot împotriva soțului ei. Astfel, Petru este închis în iunie 1762, într-o fortăreață de lângă Sankt Petersburg, după care la porunca Ecaterinei, tatălui Orlov l-a sugrumat și Ecaterina devine astfel țarina Rusiei, fiind încă onorată în luna septembrie a aceluiași an. Amatricul ei cu ofițerul Orlov a durat 13 ani, după care între ei s-a instalat o cruntă plictiseală. Se despart de comun acord, iar țarina îi face cadou palatul Gacina împodobit cu fresce erotice, mobile ornată cu mădulare în erecție și vagine, iar sculpturile reprezentau acte sexuale în cele mai ciudate poziții. Dar ninfomana Ecaterina nu putea sta fără bărbat viril în patul imperial, așa că urmează Alexei Vasilikov, deși avea deja 43 de ani, iar el era un ofițer în vârstă de doar 28 de ani. Dar Vasilikov nu i-a putut satisface pretențiile ei tot mai bizare, așa că îi dă 100.000 de ruble un pat în Moscova și o rentă anuală de 20.000 de ruble, după care se desparte de el și în sfârșit se produce minunea. Pentru prima dată în viața ei, la 45 de ani, Ecaterina reușește să cunoască dragostea adevărată. Numele marii sale iubiri a fost Grigori Potemkin, un ofițer de armată care era cu 10 ani mai tânăr decât ea. Foarte inteligent, cultivat, acesta se comportă ca un consilier priceput și foarte activ. Afecțiunea ei nedisimulată față de el a dat naștere de zvonuri privind o posibilă căsătorie secretă. În anul 1776, legăturile intime dintre cei doi i-au sfârșit, dar Potemkin va rămâne marea ei dragoste și cel care va selecta de acum încolo toți viitorii amanți ai țarinei. Și țarina nu se plictisește. Urmează Petru Zavadovski, apoi Simon Zorici, Ivan Rimski-Korsakov, Alexander Emalov. Ne aflăm în anul 1789, iar Ecaterina are 60 de ani și acum era o femeie deformată de obezitate cu părul albit cu picioare umflate, dar tot nu se lasă aventurile ei sexuale continuând în ritm alert. Conform istoricilor, Ecaterina a avut un soț, 14 amanți tineri și o mulțime de relații pasagere.
Totalul cadourilor făcute amanților la despărțire a totalizat cu impresionanta sumă de 92.820 de milioane de ruble aur. Și despre această țarină a circulat aceeași legendă cu Zorilia și că moartea i-ar fi adus-o un cal înfocat. Și această legendă este dezmințită de istorici. Doamnă, dar miroși a mort. Acestea sunt cuvintele rostite de regele Franței, Henric al II-lea, în noaptea anunții cu prințesa Catherine de Medici. Catherine a fost o nobilă italiană, născută în celebra familie Medici. A fost regină a Franței din anul 1547 până în 1559, prin căsătoria cu regele Henric al II-lea și mama regilor francezi Francisc al II-lea, Carol al IX-lea și Henric al III-lea. Anii în care nu a domnit fiii au fost numiți epoca Ecaterinei de Medici, deoarece regina a avut o influență vastă, chiar dacă uneori variabilă în viața politică a Franței și culturală. În anul 1533, la vârsta de 14 ani, Catherine s-a căsătorit cu Henric al III-lea, fiul al regelui Francisc I și a reginei Claude a Franței. Căsătoria a fost aranjată de unchiul ei, Papa Clement al VII-lea. Henric a exclus-o de la participarea la afacerile de stat și din pat, în schimb, a acordat favoruri principalei sale amante Diane de Poitiers, care a exercitat o mare influență asupra sa. Asta a făcut-o pe Catherine să-și caute parteneri de pat printre diversi nobili, italieni și francezi. Dar cel mai constant amant a fost Cosimo Ruggieri, alchimist și magician italian, un om care o adora mult și căruia viitoarea regină îi permitea foarte multe. Moartea lui Henric în 1559, de care nu a fost străină Catherine, acesta a murit într-un turnir, o lance străpungându-i asta. Iar cel care l-a ucis involuntar, scoțianul Gabriel Montgomery, se pare că trecuse înainte prin patul viitoarei regine, a propulsat-o pe Catherine în arena politică, în calitate de mamă a fragilului rege Francisc al II-lea, în vârstă de doar 15 ani. La moartea lui Francisc al II-lea în 1560, a devenit regentă în numele fiului ei de 10 ani, regele Carol al IX-lea, primind astfel puteri foarte mari. După moartea lui Carol în 1574, Ecaterina a jucat un rol cheie în timpul domniei celui de-al treilea fiu al ei, Henric al III-lea. Acesta nu s-a dispensat de sfaturile ei decât în ultimele luni din viață și a supraviețuit cu 7 luni. Potrivit lui Mars Strage, unul dintre biografii ei, Ecaterina a fost cea mai puternică femeie din Europa a secolului al XVI-lea. Ecaterina continua să-și caute amanți și unul dintre acestea a fost doctorul Jean Farnel, cel care o vindecase de infertilitate. Noua regină a Franței nu a ezitat să-și exploateze noua autoritate. Una dintre primele sale acțiuni a fost să o forțeze pe Diane de Poitiers, fosta amantă a decedatului ei soț, să predea bijuteriile coroanei și să restituie castelul. Ulterior, ea a făcut tot posibilul să șteargă sau să depășească lucrările de construcție ale Dianei în acest loc, pe lângă faptul că iubea artele și proteja pe artiști, regina iubea și pictorii în pat. Astfel, se spune că printre amanții săi s-au numărat și pictorii Jean Cosin cel tânăr și Antoni Caron, ultimul devenind și pictorul oficial al Caterinei. Spectacolele muzicale în special i-au permis lui Ecaterina să-și exprime talentele creative. Acestea erau de obicei dedicate idealului de pace în regat și se bazau pe teme mitologice. Pentru a crea dramele muzicale și efectele scenice necesare pentru aceste evenimente, Ecaterina a angajat artiști și arhitecți de marcă ai vremii. Istoricul francez Iatès a numit-o o mare artistă creatoare de festivaluri. Catherine de Medici rămâne totuși o femeie controversată, fiind considerată autoarea războaielor religioase care au măcinat Franța, culminând cu sinistra noapte a Sfântului Bartolomeu, noapte în care a început uciderea în masă a hugenoților. Încheiem acest videoclip cu mulțumiri sincere către voi, publicul nostru minunat, pentru că ne-ați urmărit și pentru susținerea voastră continuă. Dacă vă place acest conținut, vă încurajăm să distribuiți acest videoclip, să vă abonați la canalul nostru Istorii Enigmatice și să continuați să ne susțineți.
Cu ajutorul vostru vom continua să aducem în prim plan misterele și curiozitățile din trecut. Mulțumim încă o dată și vă așteptăm în continuare pentru a descoperi împreună secretele istoriei noastre.